Vă salut, dragi prieteni! Azi am să încerc să fac un nou proiect, dar acest proiect va fi primul proiect din cele ce vor mai urma, adică din concepția mea. Deci am făcut eu, m-am inspirat efectiv dintr-o camionetă Chevrolet din anii 42-44, deci 1942-1944, și după acea poză, fotografie care am găsit-o, m-am inspirat și am făcut niște planuri. Eu le-am făcut și am să încerc să vedem ce o să iasă. Deci după măsurătorile care le-am făcut și toate alea a ieșit foarte bine. Să vedem ce o să iasă după ce o să fie și decupate. Da? Vom vedea. Da. Deci voi folosi în mare parte un lemn de pin. Da. Deci, acestea fiind spuse, să începem să trecem și la treabă. Prima fază am să decupez aceste planuri care le voi lipi pe material, pe care le voi decupa. Și va urma să le îmbin, să le lipesc, să le finisez, să vedem ce va ieși. Bun.
Deci cam astea ar fi ultimele finisaje, aproape spus. Deci am acoperit absolut toate fisuri sau îmbinările alea unde a rămas puțin, unde s-a mai tras lemn, să zic, sau aici a fost mult de lucru în partea asta, deoarece a trebuit să, deci nu e nimic pus sau adăugat, a fost polizat, pilit, șlefuit pentru capotă. Da. Am să pun roțile. Pe spate vor fi roți duble. Deci cam așa, cumva. Duble. Mai e puțin. Oglinzile, halogenele, aici am bulbă. Aici bările, stopurile și cam atât, să zicem, dacă nu mai intervine ceva. Aici am să fac niște faruri puse. Masca, da. Luăm puțină pauză și mai bricolăm.